realizat și dacă vom face vrea Domnului în continuare, Domnul va fi cu noi. În timp ce noi vom cânta cântarea 105, Sastri de Excelenț, fratele Ghiță de la Cus se pregătește să ne vorbească. Cântarea 105, Sastri de Excelenț. Să ne
începutul programului, cântarea care la cor zice: considerați aceasta ca un cuvânt din partea Domnului, dacă vreți. Acum să mergem la prezența Domnului. Trebuie să recunoaștem că în Scriptură avem multe învățături cu privire la multe subiecte. Unele învățături sunt cu privire la ordinarea noastră pe calea îngustă și curățenia morală ce trebuie să o avem cu oamenii și fratele neagomii. Altele sunt cu privire la planul Dumnezeu și modul prin care El își aduce la îndeplinirea acest plan. Între aceste învățături se găsește și cea cu privire la venirea a doua a Domnului nostru. Și o numim venirea a doua pentru a se deosebi de prima venire, care a fost în urmă cu aproximativ 2000 de ani. Atunci, la prima venire, Iisus s-a născut ca om. Prin puterea Tatălui, viața Lui ca Arhanghel și ca Cuvântul lui Dumnezeu a fost transferată în sfera pământească. Și aceasta pentru a putea fi răscumpărătorul omului, o altă învățătură importantă și o găsim în Scriptură. Acest subiect despre a doua venire, despre prezența Domnului, pentru că dacă El a promis că vine, înseamnă că la un moment dat este prezent, este aici, are un loc foarte proeminent în Scriptură. Am găsit că despre venire, adică prezență, se vorbește în mod direct în peste 30 de versete doar în Noul Testament. Poate mai multe. Și multe profeții din Vechiul Testament vorbesc despre acest timp al prezenței Domnului și al lucrărilor ce se fac în acest timp. Promisiunea revenirii Lui o găsim și în Ioan 14:3, care zice în felul următor: și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Și de asemenea, Iacob 5:7. Fiți dar îndelung răbdători, fraților, până la venirea Domnului. Dacă este atât de important acest subiect, cum pot să zică unii că pentru mântuire este de ajuns să ai iubire? Și că aceste subiecte, de fapt, ne divizează, nu ne apropie. Și că mai bine să nu le dăm importanță. Da, de ce să fi vorbit Iisus și apostolii în atâtea cuvinte despre prezența Domnului, dacă nu ar fi considerat că este importantă? De fapt, cât este de importantă recunoașterea prezenței Domnului și a lucrărilor ce se desfășoară în acest timp? Dacă mergem la Scriptură, ce găsim că le spune Iisus la evrei, poporul Dumnezeu, despre timpul acela al primei prezențe? Citim în Matei 16:3. Iisus le-a zis: când se înserează, voi ziceți, are să fie vreme frumoasă, că cerul este roșu. Și dimineața ziceți, astăzi are să fie furtună, că cerul este roșu posomorât. Păsarnicilor, fața cerului știți să o deosebiți și semnele vremurilor nu le puteți deosebi. La fel astăzi, unii desconsideră și iau mai în glumă, mai în batjocură, pe cei care cred, pe baza dovezilor, că Domnul este prezent. Ei zic, în cuvintele Scripturii, unde este făgăduința venirii sau prezenței? Prezenței Lui. Căci de când au adormit părinții noștri, toate rămân așa cum erau de la începutul zidirii. 2 Petru 3:4. La ce timp zic ei aceste lucruri? Versetul 3 ne spune: să știți că în zilele din urmă vor veni batjocoritori și vor zice aceste cuvinte. Am auzit pe unii zicând la fel sau asemănător, ceva de genul: păi cum poate fi Domnul prezent și împărăția începută când oamenii încă mor, păcatul încă se practică, etc., etc.
La fel cum în timpul apostolilor, unii încercau să răstoarne credința prin pretenția că ziua Domnului a și venit, tot așa astăzi unii încearcă să răstoarne credința prin pretenția că ziua Domnului n-a venit încă. Dar apostolul plasează clar ziua Domnului în timpul de pe urmă când zice: nimeni să nu vă amăgească în timp, căci ziua Domnului nu va veni înainte să fi venit lepădarea de credință și de a se fi descoperit omul fără de lege. 2 Tesaloniceni 2 cu 3. Lepădarea de credință a avut loc și omul fără de lege s-a descoperit. Istoria este plină de detalii în această privință. Să mergem acum să vedem câteva versete care vorbesc despre venirea Domnului, de fapt despre prezența Domnului, și să ne stabilim bine în minte și inimă faptul că Domnul este prezent și multe sunt lucrările ce se desfășoară în acest timp. Începem cu versetul din Matei 24:27. Căci așa cum iese fulgerul de la răsărit și se vede până la apus, așa va fi venirea, dar acolo trebuie tradus prezența Fiului Omului. Ce vrea să ne spun acest verset? Iese fulgerul de la răsărit și se vede până la apus? Poate, câteodată. Dar ce iese tot timpul de la răsărit și se vede invariabil până la apus? Soarele. Cuvântul tradus aici prin fulger este astrape în greacă, care înseamnă strălucitor. Și soarele este cel mai mare strălucitor. Același cuvânt astrape este folosit în Luca 11:36 și acolo se vorbește despre strălucirea unei lămpi. Deci, cum iese strălucitorul de la răsărit și se vede până la apus, așa va fi și prezența Fiului Omului. Dar, într-adevăr, prezența Domnului este ca strălucirea soarelui și ea va dura întreaga ziua de 1000 de ani. Însă zorile răsăritului de soare sunt observate doar de cei treji, care veghează așa cum ne îndeamnă Domnul să facem. Vedeați, deci, că nu știți nici ziua, nici ceasul în care va veni, adică în care sosește Fiul Omului. Matei 25:30. Ziua și ceasul nu au fost date în Scriptură, dar au fost date semne ale timpului ca noi să putem recunoaște prin aceste semne timpul prezenței. Așadar, la începutul răsăritului soarelui, în zorii zilei, majoritatea dorm. Dar acea prezență, de aceea prezența soarelui nu este observată decât de cei veghetori. Mai târziu, treptat, toți vor fi treziți și vor recunoaște că a răsărit soarele. Că noua zi, noua dispensație și-a început deja lucrarea de luminare a tuturor. Tot în Matei 24, versetul 30, ne descrie într-un alt mod această prezență a Domnului. Atunci se va arăta în cer semnul Fiului Omului. Toate semințiile Pământului se vor boci și vor vedea pe Fiul Omului venind, adică fiind sosit, pe norii cerului cu putere și cu mare slavă. Mulți creștini interpretează acest verset literal și așteaptă să-L vadă pe Iisus pe nori. Dar dacă Iisus ar veni pe un nor, să zicem, cine L-ar vedea? Cât timp i-ar trebui să circule peste tot Pământul ca să-L vadă toți? Sau care ar fi scopul în a face aceasta? Dar dacă înțelegem că noi sunt simbolul strâmbtorării, necazului, atunci ilustrația este puternică și arată ce fel de situație va fi în lume la timpul sosirii Domnului a doua oară. Daniel ne spune că atunci când se va ridica Marele Voievod Mihail, va fi un timp de strâmbtorare, cum n-a mai fost niciodată. Și mulțumim Domnului, nici nu va mai fi. De aceea și familiile Pământului se bocesc.
trebuie să amintim că semnul din cer nu este ceva minune în cerul literal, ci un semn sau o dovadă în cerul eclesiastic. Și anume, vestirea prezenței Domnului în tot cerul eclesiastic, în toată creștinătatea. Acesta este semnul și a început să fie arătat încă de la 1879 încoace, de către credincioșii Domnului care i-au recunoscut prezența. El este sosit cu putere și mare slavă. Și Apocalipsa 18:1 ne spune că tot pământul s-a luminat de slava Lui. El a intrat deja în casa celui tare și acum are loc legarea acelui tare, adică a lui Satan, cum ne spune Domnul Matei 12:29. Ne amintim că acolo Domnul a fost acuzat de farisei că el lucrează cu puterea diavolului, căci avea puterea asupra dracilor. Dar Domnul ne spune și noi înțelegem că vine un timp, și acum a și venit, când Satan scoate afară pe Satan. Doar va mai putea înșela pe vreun credincios și astfel să încetinească completarea numărului celor 144.000. Adică, cu alte cuvinte, să încetinească stabilirea deplină a fazei spirituale a Împărăției Lui Dumnezeu. Și ce făcea Domnul atunci? Vindeca. Ce face acum Satan? Pretinde că vindecă și chiar vindecă uneori. Și astfel casa lui se dezbină și din acest motiv. El nu mai știe ce să facă, cum să mai înșele pe credincioși și vindecările miraculoase din timpul de astăzi, de la prezența Domnului și înainte de învierea profeților, sunt prin puterea celui rău. Să nu avem nicio îndoială în această privință. Așa ne spune Domnul în Matei 24:23-25. Atunci, adică azi, dacă vă va spune cineva, iată Hristosul este aici sau acolo și face asta și aia, să nu-l credeți, că se vor scula Hristos mincinoși și proroși mincinoși. Și ce vor face? Vor face semne mari și minuni, până acolo încât să înșele, dacă este cu putință, chiar și pe cei aleși. Iată ce v-am spus mai înainte. Un alt verset, cumva asemănător, care vorbește despre plecarea și revenirea Domnului pe pământ, după învierea și arătările sale, îl găsim în Fapte 1:9-11. După ce a spus aceste lucruri, pe când se uitau ei la el, s-a înălțat la cer și un nor l-a ascuns din ochii lor. Și cum stăteau ei cu ochii pironiți spre cer, pe când se suia el, iată că li s-au arătat doi bărbați îmbrăcați în alb și au zis: bărbați galileeni, de ce stați să vă uitați spre cer? Acest Iisus care s-a înălțat la cer din mijlocul vostru va veni în același fel cum l-ați văzut mergând la cer. Ce ne spun aceste versete și ce nu ne spun ele? Atunci, ucenicii se uitau cu ochii naturali și un nor literal l-a ascuns pe Iisus din văzul lor. Ni se mai spune că la a doua venire va fi în același fel cum a fost această plecare. Cum a fost această plecare? Liniștită. Fără trâmbițe, fără zgomot. Cine l-a văzut plecând? Toți oamenii? Nu. Acolo nu erau decât ucenici. Nimeni altcineva nu l-a văzut plecând. Și acum întoarcerea. Trebuie să fie în același fel. Literal, în același fel. Care sunt termenii de comparație? Iisus nu mai vine ca un ochi natural să-l poată vedea. De ce? Citim 1:3-2. Dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi ca El. Pentru că îl vom vedea așa cum este. Cum îl vedem pe Iisus până la schimbarea noastră? Cu ochii credinței. Cum îl
Cum îl mai vedem? Încununat cu cinste și slavă. Dar cum îl vom vedea? Așa cum a fost? Nu. Așa cum este. O ființă de natură divină. Este adevărat azi și va fi adevărat întotdeauna că nimeni nu poate să vadă pe Dumnezeu și să trăiască. O fi natural. La fel este și cu Iisus și biserica sa. Nu pot fi văzuți de ochiul natural. Doar de ochiul minții. Așadar, cine vede azi că Iisus s-a întors? Doar ucenicii recunosc prezența Lui. Și cum s-a întors El? În liniște. Pentru că nimeni nu știe. Ni s-au dezvăluit, ni l-au dezvăluit, nouri pe Iisus. Da, El vine pe noi sau cu noi, așa cum am citit. Căci atunci va fi un necaz așa de mare, cum n-a fost niciodată de la începutul lumii, până acum și nici nu va mai fi. Aceștia sunt noi. Un alt verset asemănător găsim în Luca 17:20. Farisei au întrebat pe Iisus când va veni, adică când va fi sosită împărăția lui Dumnezeu. Drept răspuns, El le-a zis: împărăția lui Dumnezeu nu vine sau nu sosește în așa fel ca să izbească privire. Nu se va zice, uite-o aici sau uite-o acolo. Căci iată, împărăția lui Dumnezeu este în lăuntru, sau mai corect, în mijlocul vostru. Și apoi, versetul 24, El spune că va fi asemenea luminii soarelui care luminează de la o marginea cerului până la cealaltă. Aici avem o altă dovadă a felului în care oamenii obișnuiți, necredincioși sau prunci în Hristos, nu vor observa că, de fapt, împărăția cu împăratul ei prezent este, de fapt, aici. Ea nu va izbi privirea. Va fi ascunsă un pic. De ce? Din cauza necredinței lor. Atunci ei vorbeau, fariseii, vorbeau cu Iisus, care era în mijlocul lor. Și care, chiar și atunci, era reprezentantul în devenirea împărăției. Dar ei nu credeau. El le spune, eu sunt aici, în mijlocul vostru, dar voi nu mă vedeți. Pentru că n-am venit cu un cal alb, cu o mare oaste, ca să izbească privirile voastre. La fel și astăzi, unii pretind că împărăția n-a venit, datorită acelorași fapt, că nu le-a izbit privirile ochilor naturali. Dar pentru ochii spirituali, pentru cei care au văzut spiritual clar, care au ajuns la starea de bărbăție în Hristos, împărăția este aici împreună cu împăratul. De mult timp. De mai bine de 140 de ani. Bineînțeles că în cele din urmă, orice ochi îl va vedea. Și cei, și chiar cei care l-au străpuns. Cum ne spune Apocalipsa 1:7. Pentru că dovezile înconjurătoare vor fi incontestabile. Dar tot cu ochiul minții îl vor vedea. Sau, cu alte cuvinte, vor înțelege că în spatele tuturor binecuvântărilor este Împăratul Slavei, împreună cu mireasa Lui, exact așa cum noi acum înțelegem că în spatele exploziei de cunoștință este Domnul care s-a coborât din cer. Sau este prezent din nou pe pământ și tot pământul s-a luminat de prezența Lui. Cum ne spune Apocalipsa 18:1. El s-a arătat. Și Pavel ne spune că cei care au murit credincioși în Domnul sunt înviați la nemurire și îl văd pe Domnul așa cum este. La cea din urmă trâmbiță, a șaptea, care sună de mult. Dar ne mai spune o taină. Citim versetele 51 și 52 din 1 Corinteni, capitolul 15. Iată vă spun o taină, nu vom adormi toți, dar toți vom fi schimbați într-o clipă, într-o clipială de ochi, la cea din urmă trâmbiță. Trâmbița va suna
morții vor învia nesupuși putrezirii și noi vom fi schimbați. Așadar, morții care au fost înviați nesupuși putrezirii, imediat după prezența Domnului, sunt credincioșii care au adormit de-a lungul veacului Evangheliei. Iar cei rămași în viață, unul câte unul, de la prezența a doua Domnului încoace, de când sună trâmbița șaptea, suntem schimbați la momentul morții noastre. Nu mai trebuie să dormim în moarte, pentru că a venit viacul învierii, viacul restabilirii, viacul milenar. Și suntem schimbați într-o clipă, într-o clipială de ochi. Aceasta este ordinea. Așa ne spune Pavel în 1 Tesaloniceni 4 cu 16 și 17. Citim. Căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu se va pogorî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi, noi cei vii care vom fi rămas. Și așa mai departe. Un alt pasaj care ne spune despre venirea Domnului cu împărăția Lui este în 1 Tesaloniceni 5, 1, 2 și 4. Când despre vremi și soroace, nu aveți trebuință să vi se scrie, fraților. Pentru că voi înși vă știți foarte bine că ziua Domnului va veni ca un hoț noaptea. Dar voi, fraților, nu sunteți în întuneric. Sau sunteți? No. Pentru ca ziua aceea să vă prindă ca un hoț. De asemenea, același lucru este amintit în 2 Petru 3 cu 10. Și zice așa. Ziua Domnului însă va veni ca un hoț. La Apocalipsa 16 cu 15 zice, iată, eu vin ca un hoț. Adică Domnul. Ce vor să ne spun aceste cuvinte? Care este ilustrația? Venirea este ca a unui hoț. Adică, cine știe când vine un hoț la casa lui? Cine se păzește? Cine veghează? Dar dacă veghează, dacă nu doarme și nu este în întuneric, acela va ști despre venirea Domnului, despre faptul că ziua Domnului este aici. În Tesaloniceni, Pavel ne dă un indiciu pentru credința noastră. Când vor zice pace și liniște, atunci o prăpădenie neașteptată va veni peste ei, ca durerile nașterii peste femeia însărcinată. Și nu va fi chip de scăpare. Ca durerile nașterii peste femeia însărcinată. Cum vin aceste dureri? În spasme. O durere, o pauză, apoi alta, și tot așa. Până când sunt tot mai dese și în final are loc naștere. Așa ne spune Apostolul că se stabilește împărăția. Ea este aici. Dar nu pune stăpânire deodată peste tot pământul. Ci vechea ordine moare treptat în timp ce noua ordine se naște. Cine observă acest lucru? Cine veghează? Să vedem ce ne spune Petru mai departe, după ce zice că ziua Domnului va veni ca un hoț. Citind 2 Petru 3 cu 10. În ziua aceea cerurile vor crește cu trosne, trupurile cerești se vor topi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe el va arde. În ziua Domnului, în împărăție, se vor întâmpla aceste lucruri. Cerurile se vor topi, pământul va arde. Da, frate. Dar literal? Desigur că nu. Deja aceste lucruri se întâmplă. Nu le vedem noi pe toate posturile de știri? Toate marile biserici, eclesiasticismul, cerurile de acum, se topesc de marea căldură generată de investigațiile îndreptate împotriva lor. Toate încearcă să se scuze, să îndrepte, să schimbe statutul. Doar vor mai potoli din căldura și focul îndreptate împotriva lor, datorită nelegiuirilor din mijlocul lor. De când a început acest foc și mare căldură? De când a venit Domnul cu împărăția? De mai bine de 140 de ani.
Dar cum zicea, faptele acestea vin în spasme ca durerile nașterii. Astăzi sunt mai evidente ca oricând, pentru că durerile sunt mai dese și tot mai dureroase. Dar cum arde pământul cu tot ce este pe el? Literal? Nu. Tot simbolic. Chiar dacă în ultimii ani au fost într-adevăr foarte multe incendii și au ars mii și mii de hectare de vegetație. Dar dacă privim la societatea civilă, la guvern, la sindicate, la trusturi, toate sunt una la gâtul celelalte, acuzându-se reciproc. Și putem spune că o mare durere de naștere a fost și recenta criză financiară, care a trecut ca un foc peste tot pământul. Focul anarhiei este tot mai vizibil peste tot și arde tot mai puternic. Dacă privim în urmă, prima durere de naștere a fost primul război mondial. Apoi criza financiară din anii 30, după aceea al doilea război mondial. Iar de atunci încoace, vedem un șir de războaie fără sfârșit, cât și o degradare morală fără precedent și în care este implicată așa zisa creștinătate. Dar ce să mai spunem de islam și focul general de acesta în societatea umană, în creștinătate? Dacă secerișul este sfârșitul veacului, noi astăzi vedem că suntem la sfârșitul sfârșitului. La sfârșitul secerișului. Nu mai este mult până când va veni noaptea în care nimeni nu va mai putea lucra, cum ne-a prevenit Domnul în Ioan 9 cu 4. Iar în Luca 21 cu 28, El ne spune, când vor începe să se întâmple aceste lucruri, să uitați în sus, să vă ridicați capetele, pentru că izbăvirea voastră se apropie. O altă scriptură ce vorbește despre venire, felul venirii Domnului a doua oară, o găsim în 1 Tesaloniceni 4 cu 16. Am amintit-o mai devreme, dar în alt context. Și citim. Din nou. Căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va pogorî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Aici avem trei simboluri care arată în ce fel se va manifesta pogorârea sau prezența Domnului. Probabil între aceste trei simboluri sunt ceva diferențe de nuanță. Dar cert este că toate trei simbolizează ceva mesaj. Fie că vine printr-un strigăt, ca la o luptă, un strigăt de încurajare pentru unii, fie glasul al arhanghelului, care recunoaștem că este glasul Domnului, fie trâmbița, numită aici trâmbița lui Dumnezeu. Deci odată cu prezența Domnului, poporul Domnului este încurajat în acest strigăt încurajator, că promisiunea făcută la plecarea sa s-a împlinit. Și el s-a întors în Împărăție. Glasul arhanghelului de asemenea este încurajator pentru noi, dar are un efect opus asupra oamenilor în general. Așa cum ne spune David în Psalmul 46 cu 6 și 7. Glasul lui răsună și pământul se topește. Dar Domnul oștirilor este cu noi, Dumnezeul lui Iacob este un turn de scăpare pentru noi. Dar ce este trâmbița lui Dumnezeu? Este trâmbița a șaptea, despre care se vorbește în Apocalipsa 11 cu 15. Și este, de asemenea, cea din urmă trâmbiță amintită în 1 Corinteni 15 cu 52. Scriptură ce am amintit mai devreme. De ce spunem că acestea trei sunt una și aceeași trâmbiță? Și da. Dovada că aceste referințe sunt la aceeași trâmbiță se găsește în relatarea evenimentelor legate de fiecare din ele. Pavel menționează învierea și stabilirea împărăției Domnului, ca fiind legate de trâmbița lui Dumnezeu. Iar Apocalipsa menționează aceleași evenimente cu exactitate și mai mare. Faptul că a șaptea sau cea din urmă trâmbiță este în mod potrivit numită trâmbița lui Dumnezeu, este de asemenea evident când ne amintim că evenimentele menționate sub cele șase trâmbițe precedente din Apocalipsa se referă la acțiunile oamenilor
în timp ce a șaptea se referă în mod special la lucrarea Domnului și cuprinde ziua Domnului. Noi ne aflăm azi chiar în mijlocul evenimentelor care marchează sunetul celei de-a șaptea trâmbițe. Glasurile puternice, înmulțirea cunoștinței, popoarele înfuriate și așa mai departe, luate în legătură cu profețiile timpului, stabilesc aceasta ca un fapt. Multe evenimente trebuie încă să mai aibă loc, înainte ca aceasta șaptea sau ultima trâmbiță să înceteze a mai suna. De exemplu, învierea profeților, învierea morților și așa mai departe. De fapt, ea acoperă întreaga perioadă a domniei milenare a lui Hristos, după cum se arată prin evenimentele care trebuie să aibă loc sub ea. O altă scriptură folosită des de unii când se discută despre prezența Domnului a doua oară, dar neagă această prezență, se află în Matei 24, cu 36 la 39. Și citim. Despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nimeni, nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. Și cum s-a întâmplat în zilele lui Noe, aici se va întâmpla și la venirea, adică prezența Fiului Omului. În adevăr, cum era în zilele dinainte de potop, când mâncau și beau, se însurau și se măritau, până în ziua când a intrat Noe în corabie și n-au știut nimic, până când a venit potopul și i-a luat pe toți, tot așa va fi și la prezența Fiului Omului. Ei spun, cei care nu cred, nu scrie aici clar că Fiul Omului, nici chiar Fiul nu știe ceasul acela. Deci, zic ei, nu se poate ști că-și doar Tatăl știe. Dar noi întrebăm, când a spus Domnul aceste cuvinte? Pe când era încă în trup, da? Da. Așadar, este adevărat că atunci nimeni nu știa, nici chiar Domnul. Dar ce citim în Apocalipsa 5 cu 5? Să vedem. Și unul din bătrâni mi-a zis, nu plânge. Iată că leul din seminția lui Iuda, rădăcina lui David, a biruit ca să deschidă cartea și cele șapte fecințe ale ei. Despre cine este vorba aici? Despre Domnul nostru după înviere, când i-a fost dată toată puterea în cer și pe pământ. De atunci încolo, și Domnul a știut când se va întoarce a doua oară. Și cui a mai spus el despre aceasta? La apostoli, care la rândul lor ne-au transmis nouă. De ce? Am citit de multe ori. Să nu fim în întuneric ca ceilalți. Să nu fim luați prin surprindere. De ce a descris Domnul cu atâtea amănunte, în atât de multe feluri și simboluri întoarcerea, prezența lui a doua oară? Evident, pentru ca noi să știm când aceasta se va întâmpla. Mai departe, versetul vorbește despre ziua lui Noe. Majoritatea creștinilor cred că punctul de comparație este pedeapsa care a venit peste cei din vremea lui Noe. Și spun că așa va pedepsi Dumnezeu și lumea de azi la venirea Domnului. Îi va distruge pe toți în afară de biserică. Dar nu prin apă de această dată, ci prin foc. Și ca dovadă, ei interpretează literal cuvintele lui Petru când vorbește despre focul care va distruge atât cerurile și pământul. Dar, dragi frați, noi ne dăm seama că comparația se face între faptul că n-au știut nimic. Pentru că Domnul precizează aceasta. Și la fel și astăzi, nu știu nimic despre faptul că Domnul este prezent și lucrează la stabilirea împărăției. În vremea acestor împărați, Dumnezeul oștirilor va ridica o împărăție care nu va fi nimicită niciodată. Noi trăim în vremea în care deja toate împărățiile, guvernele, se fărâmnițează pentru că deja au fost lovite de piatra desprinsă din munte. Unele ajungând deja ca pleaba
și fiind luate de vânt, dezintegrându-se. Mai mergem la o scriptură care încurcă pe mulți creștini adevărați. Citim în Matei 25, 31 și 32. Când va veni, adică când va fi sosit Fiul omului în slava sa, cu toți sfinții îngeri, va ședea pe scaunul de domnie al slavei sale. Toate neamurile vor fi adunate înaintea lui, el îi va despărți pe unii de alții cum desparte păstorul oile de capre. Despre ce este vorba aici? Aici nu ni se mai spune să fim pe pază, să fim treji, să nu dormim, ca să știm când vine Domnul. De ce? Pentru că timpul despre care se vorbește aici este deja după completarea bisericii. După un anume timp de la prezența Lui. Noi, dacă vom fi credincioși până la moarte, nu vom mai fi pe pământ. Și suntem ilustrați prin Sfinții Îngeri care vin împreună cu Domnul. De ce zicem noi că Îngerii Sfinți din aceste versete este Biserica? Pentru că ne dăm seama că timpul descris aici este timpul de judecată personală a oamenilor de pe Pământ. Pentru că ne dăm seama că timpul... Pentru că de atunci se va face această despărțire individuală între cei care vor asculta de legile împărăției și cei care nu vor asculta. Și această separare va dura tot restul miei de ani de domnie a lui Hristos. Domnul zice ucenicilor, adevărat vă spun că atunci când va sta Fiul omului pe scaunul lui de domnie, al măririi sale, la înnoirea tuturor lucrurilor, voi care m-ați urmat, veți ședea și voi pe 12 scaune de domnie, și veți judeca pe cele 12 seminții ale lui Israel. Matei 9:28. Aceasta înseamnă despărțirea oilor de capre. Judecata individuală. În zilele acelea, judecata individuală, nu se va mai zice părinții au mâncat agurilă și copiilor li s-au sterpezit dinții. Și fiecare va muri pentru nelegiuirea lui. Oricărui om care va mânca agurilă și se vor sterpezi dinții. Ieremia 31:29-30. Dar poate cel mai vizibil și cel mai vădit exemplu sau dovadă că Domnul este prezent este Israel. De ce? Pentru că strângerea lor din cele patru vânturi ale Pământului înapoi în Israel este începutul restabilirii tuturor lucrurilor. Sunt atât de multe profeții care promit lui Israel această restabilire, încât acest popor este o dovadă copleșitoare. Dacă Domnul Vieții este prezent și dacă veacul învierii, restabilirii, a început odată cu prezența Lui, atunci învierea națiunilor lui Israel este dovada dovezilor că timpul restabilirii, timpurile restabilirii sunt aici. Începuturile sunt slabe întotdeauna. Dar încet, încet, Israelul a fost recunoscut ca o națiune și li s-a recunoscut dreptul la țara lor. Cine a făcut aceasta? Să citim Ezechiel 36:22-24. De aceea spune casei lui Israel, așa vorbește Stăpânul Domnul, nu pentru voi fac aceste lucruri, ci pentru numele meu cel sfânt, pe care voi l-ați profanat printre popoarele la care ați mers. Căci vă voi scoate dintre popoare, vă voi strânge din toate țările și vă voi aduce iarăși în țara voastră. Și încă ceva. De când și-au proclamat independența, s-a încercat anihilarea lor ca stat de 3 ori. Dar de fiecare dată, chiar dacă vrăjmașii erau mai numeroși de 100 de ori, Israel a fost protejat de puterea divină și au învins de fiecare dată. Domnul fie lăudat pentru marele lucrări pe care le face și de care, văzându-le, ne putem îmbărbăta, bucura și aștepta în continuare credincioși fericita noastră nădejde. În încheiere,
cât este de importantă recunoașterea prezenței Domnului. Dragi frați, dacă la început izraeliții, ce nu l-au recunoscut pe Domnul ca Mesia, au pierdut favoarea de a ajunge în biserică și în cele din urmă au ajuns într-o mare strâmtorare, credem că acum recunoașterea prezenței este mai puțin importantă? Aidoma se va întâmpla și la a doua prezență. O altă dovadă care arată importanța recunoașterii prezenței Domnului și a împărăției este dată în pilda cu fecioarele înțelepte și nechipzuite. Dacă ne pierdem timpul și nu ne umplem cu Spirit Sfânt prin studierea Cuvântului, care trebuie să ne conducă la recunoașterea prezenței Mirelui, pe baza atâtor dovezi date nouă în Scriptură, atunci Domnul nu ne poate accepta ca mireasă. Unde erau fecioarele nechipzuite când Domnul le-a acceptat pe cele înțelepte? Să cumpere ulei. Adică să obțină ceea ce au neglijat să facă la timpul potrivit. Așadar, recunoașterea sau nerecunoașterea prezenței Domnului, ajungerea la această convingere, este unul din punctele care ne poate include sau ne poate exclude de la premiul primării noastre. Domnul să ne ajute să cunoaștem timpul cercetării noastre, timpul binecuvântat, dar foarte periculos în care